Bună ziua! Bună ziua! Ce veți face după ce am semnalat acest caz? Inspectoratul de Poliție Județean Buzău a luat act de situația respectivă în urma imaginilor prezentate pe posturile naționale de televiziune. Imediat, conducerea inspectoratului a dispus de efectuarea unei verificări la unitatea spitalicească respectivă pentru a se stabili cu exactitate despre ce anume este vorba. S-a constituit o echipă operativă de la nivelul Poliției Municipiului Buzău. Colegii mei se vor deplasa, după cum spuneam, la Spitalul Județean de Urgență Buzău și vor face toate verificările ce se impun. Spuneți-mi, vă rog, a venit vreo plângere din partea părinților până acum în legătură cu ceea ce li se întâmplă acestor copii? Până la acest moment, la instituția noastră nu a fost înregistrată nicio plângere în acest sens. În decembrie a fost difuzat la noi la Antena 3 un material despre copii aflați în aceeași situație ca cea în care se află acești copii pe care îi vedem acum în imagini. Sunt curioasă dacă autoritățile au luat vreo măsură între timp și s-a schimbat ceva pentru acești copii. Permiteți-mi să mă documentez cu privire la acest caz. Nu am informații despre situația respectivă. Spuneți-mi, ce pedeapsă riscă, nu știu, medicul, șeful de secție, oricine a avut cunoștință de faptul că acești copii sunt legați, indiferent dacă au părinți sau nu? Ce pedeapsă riscă conform legislației în vigoare? Pedeapsa nu o stabilește poliția, pedeapsa o stabilește instanța de judecată și aceasta în urma unei anchete penale desfășurate conform regulilor de procedură penală în vigoare. Repet, la acest moment suntem în faza efectuării de verificări. Vrem să stabilim exact despre ce este vorba, elementele, dacă se conturează elementele constitutive ale unei infracțiuni și în funcție de rezultatul verificărilor ce se efectuează, se va stabili cu exactitate și încadrarea juridică și automat abia acel moment vom putea vorbi despre pedeapsa prevăzută de lege pentru infracțiunea respectivă. Mulțumesc foarte mult! Mulțumesc foarte